și îl invit pe fratele păstor senior, Ismael Il, să aibă acest cuvânt din partea Domnului. Doresc ca noi să ascultăm Cuvântul lui Dumnezeu, ascultând acest cuvânt, să-l aplicăm în viețile noastre, să-l trăim și să-l împlinim în viața noastră de zi cu zi. Amin. Amin. Vă invit respectos să vă reocupați locurile. Mulțumesc, frate Ștefan, Dumnezeu să te binecuvânteze. Prea iubiților, scumpi oameni al lui Dumnezeu, este o datorie sfântă să mulțumim Domnului care s-a ocupat de noi, să mulțumim Domnului care ne-a păstrat cu sănătate, cu putere și viață și încă o dată să fim în jurul cuvântului Evangheliei. Precum trupurile noastre au nevoie de hrană, tot așa și sufletul nostru are nevoie de o hrană cerească. Mă rog ca Bunul Dumnezeu să o dea în dimineața aceasta la Betel. Înțelegând că suntem dependenți de cuvântul lui Dumnezeu. Slavă Domnului! Avem mare nevoie să studiem cuvântul Domnului, avem mare nevoie să împlinim cuvântul lui Dumnezeu. Să nu falimentăm în direcția aceasta. În felul acesta ne vom hrăni sufletele noastre. Sufletul trebuie hrănit neapărat. Cu ce să-l hrănesc? Să-l hrănesc cu cuvântul lui Dumnezeu în primul rând. Să-l hrănesc prin rugăciune. Să-l hrănesc prin cântări. Să-l hrănesc prin facerea binelui. Și să mă străduiesc să fiu un om destoinic pentru orice lucrare bună. La aceasta suntem chemați, prea iubiților. Să fiu un om destoinic pentru orice lucrare bună și mă rog ca Bunul Dumnezeu să ne ajute. Amin. Să știți că într-o vreme ca aceasta, Dumnezeu din cer are nevoie de oameni destoinici. Amin. De oameni pregătiți. De oameni care sunt consacrați, dedicați slujirii. Este nevoie de oameni de genul acesta. Deoarece oamenii evlavioși sunt tot mai puțini. Oamenii care țin cuvântul lui Dumnezeu așa cum este El sunt tot mai puțini. Să răresc pe zi ce trece. Avem nevoie să ne apropiem mai mult de Domnul. Avem nevoie de sfințire. Domnul Iisus Hristos, în rugăciunea Lui, s-a rugat și a spus așa: Tată, sfințește-i prin cuvântul Tău. Iată căci cuvântul lui Dumnezeu în dimineața aceasta are valoare și are putere să ne sfințească. Cuvântul lui Dumnezeu poate să ne sfințească. De ce? Pentru că din cuvântul Domnului învățăm ce fel de oameni trebuie să fim. Ce fel de creștini trebuie să fim. Din nefericire ne batem cu pumnul în piept destul de des și spunem, eu sunt creștin. Ba mai mult decât atât spun, eu sunt și penticostal. Preiubiților, să ne ajute Bunul Dumnezeu să fim creștini reali. Aleluia! Să ne ajute Bunul Dumnezeu să fim creștini autentici. Domnului! Amin! Să mă ajute și să ne ajute Dumnezeu să fim penticostali cu adevărat, care cred în ziua Cincizecimii, care cred în pogorârea Duhului Sfânt, care cred că au nevoie și sunt dependenți de a treia putere din Dumnezeire, care este Duhul Sfânt. Aleluia. Duhul Sfânt vă va învăța tot ceea ce trebuie să faceți. Duhul Sfânt vă va aduce aminte de tot ceea ce va trebui să facem. Dar pentru aceasta eu trebuie să învăț din cuvântul lui Dumnezeu. Duhul Sfânt îmi va aduce aminte în funcție de cât am cercetat. Duhul Sfânt îmi va aduce aminte în funcție de cât am învățat. Se naște o întrebare. Săptămâna care a trecut, de câte ori ai deschis Sfânta Scriptură și cât ai citit din ea? Răspunde în dreptul tău. Și eu să răspund în dreptul meu și fiecare dintre noi să facem lucrul acesta. Nu ți se pare cumva că ai neglijat cuvântul vieții? Nu ți se pare cumva că a trecut o săptămână din viața ta și n-ai deschis Sfânta Scriptură nici măcar să citești un verset? Și atunci ne mirăm. Ne uităm cu mirare și spunem, de ce sunt atât de slab? De ce nu am putere? De ce nu pot să biruiesc? De ce deseori sunt biruit? De ce? Pentru că nu avem în noi încărcătura aceasta divină, care este cuvântul lui Dumnezeu. De aceea doresc din toată inima să fim atenți și să ne ancorăm în cuvântul acesta sfânt al Scripturilor. Să înțelegem că numai așa putem birui.
Doamne ajută! Numai așa putem lupta împotriva forțelor întunericului. Numai așa putem lupta împotriva păcatului. Numai așa putem lupta împotriva ignoranței. Ia. Citind și împlinind cuvântul Domnului. Amin. Este vital. Este extrem de important. Nu se poate altfel. Ia. Să ai o viață de rugăciune. Să-ți iei soția și copiii să îngenunchezi înaintea lui Dumnezeu și să comunici cu Tatăl. Da. Este cheia succesului în familie. De aceea încă suntem la această temă sfântă, benefică, importantă pentru fiecare dintre noi. Principiile familiei. Ce principii ai în familia ta? Ce priorități ai în familia ta? Cine este la centrul familiei tale? Este Dumnezeu? Este cuvântul Domnului? Sau lasă de dorit? Ne preocupăm tot cu lucruri vremelnice, tot cu lucruri peritoare. Petrecem mult timp în fața televizorului. Petrecem mult timp în fața computerului. Petrecem mult timp vorbind la telefon. Întrebarea mea este, cât vorbim cu Dumnezeu? Întrebarea mea este, cât comunicăm cu Dumnezeu? Și așteptăm ca familiile noastre să fie sau să devină un colț de rai. Păi nu se poate cu o atitudine de felul acesta. Ca familia mea și ca familia dumneavoastră să devină un colț de rai, este nevoie de comunicare cu Tatăl. Cum comunicăm cu Dumnezeu? Prin rugăciune. De câte ori mi-am luat soția și copiii și ne-am rugat? De câte ori? A trecut o săptămână din viața noastră. Este un semnal de alarmă în dimineața aceasta la Betel. Duhul lui Dumnezeu îți vorbește, ia aminte. Nu ignora cuvântul Domnului. Nu ignora ceea ce îți vorbește Domnul. Pentru că familia este asaltată de diavolul la ora actuală mai mult ca oricând. Familia este în pericol de destrămare. Familia nu mai este durabilă. Familia nu mai are rezistență. De ce? Am schimbat prioritățile. Care sunt principiile de bază la familia mea și la familia dumneavoastră? Toți care ascultați cuvântul Evangheliei. Și atunci ne uităm uimiți și spunem, cum de s-a întâmplat cu tare lucru? Cum de familia respectivă a ajuns la conflict? Cum de familia pe care o cunoșteam atât de bine, acum sunt în pragul divorțului? Ce s-a întâmplat? Înțelegând că România este pe locul 4 în ceea ce privește divorțurile. Și nu numai România. Uitați-vă pe plan global, dacă doriți. Familia la ora actuală este atacată mai mult de diavolul decât oricând. De ce? Pentru că revenirea Mântuitorului este foarte aproape. Ia. Deoarece în vremea aceasta trăim vremuri apocaliptice, Domnul vine. Ia. Domnul nu va zăpovi. Duhul lui Dumnezeu te întreabă în dimineața aceasta și îți spune, cum ești? Cum îți este familia? Ești responsabil pentru soția ta și pentru copiii tăi cu care Dumnezeu te-a binecuvântat. Ești preot în casa ta, omule bun. Unde îți petreci timpul? Cu ce te ocupi? Cât te sfințești? Cât te rogi? Ce relație ai cu Dumnezeu? Tu, care ești un preot în casa ta unde Dumnezeu te-a așezat. Tu care ai calitatea aceasta sfântă, mijlocesc înaintea lui Dumnezeu suficient? Mă rog suficient? Duminica trecută am abordat prima parte a acestui subiect benefic, important pentru noi. Cum poate familia creștină să devină un colț de rai? Care familie nu și-ar dori lucrul acesta? Care? Noi toți vrem mântuirea, nu-i așa? Doamne, vrem să fim mântuiți. Foarte bine, este o dorință excepțională. Este o dorință formidabilă. Doamne, îmi doresc ca familia mea să devină un colț de rai. Foarte bine. E o dorință duhovnicească, o dorință bună. Însă, ce fac pentru Dumnezeu? Când lucrez pentru Domnul, când cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește clar și lămurit, căutați mai întâi împărăția celor și neprihănirea, iar celelalte lucruri vi se vor da cum pe deasupra. Acesta este un principiu de bază al familiilor noastre.
Și cele 4 binecuvântări ce? Împărăția lui Dumnezeu în primul rând, dar să nu uit, neprihănirea. Cei mai mulți predicatori s-au obișnuit să spună cam așa: să căutăm mai întâi împărăția lui Dumnezeu și celelalte lucruri ni se vor da pe deasupra. Dar unde e neprihănirea? Neprihănirea care este vitală în viața fiecărui credincios, trebuie să mă lupt să trăiesc ce? Neprihănirea. Deci, mai întâi trebuie să caut împărăția lui Dumnezeu. Și apoi, neprihănirea, să trăiesc ca un sfânt. Amin? Probabil vă întrebați, frate, se poate? Se poate? Da! Dumnezeu poate să ne sfințească prin cuvântul Său, care este dătător de viață. Da! Să fiu un amin și un aleluia din cap până în picioare. Da, asta înseamnă să fiu sfânt. Asta înseamnă să fiu sfântă. Asta înseamnă să fiu un om pocăit cu adevărat. Asta înseamnă să fiu născut din nou, din Dumnezeu. Rog ca Bunul Dumnezeu din cer să ne ajute fiecăruia dintre noi să facem lucrul acesta, care este important, vital, nu se poate fără. Nu se poate fără. Credința fără de fapte este moartă. Nu este suficient să cred în Dumnezeu, că este Mântuitorul meu personal și că mi-iartă păcatele, dacă nu mă străduiesc să trăiesc ce? Neprihănirea. Deci credința și faptele se îngemânează. Este nevoie de amândouă. Nu se poate una fără de cealaltă. Nu se poate. Numai așa. Sfânta Scriptură spune că și dracii cred și se, dar nu fac voia lui Dumnezeu. Înțelegeți, vă rog, cuvântul Scripturilor, care este da și amin. Și dracii cred că există Dumnezeu și se înfioară când văd puterea lui Dumnezeu, când văd măreția lui Dumnezeu. Însă nu fac voia Domnului. Cei mai mulți spun așa, știi ceva? Eu cred în Dumnezeu. Eu cred că sunt iertat. Eu cred că sunt mântuit. Da? Dar faptele tale te trădează. Faptele tale te dau de gol de ceea ce ești tu. Tu nu te-ai născut din nou. Tu nu ți-ai sfințit viața. Nu este suficient să crezi. Trebuie neapărat să facem fapte vrednice de pocăință. Amin? Nu la voia întâmplării, Ioan Botezătorul spune fariseilor: ce faceți? Păi vrem și noi să fim botezați, da? Și cum îi numește? Pui de năpârci. Pui de năpârce sunteți voi. Vreți să fugiți de mânia viitoare a lui Dumnezeu? Mergeți mai întâi, faceți fapte vrednice de pocăința voastră, apoi puteți să veniți să fiți botezați. Vedeți că este foarte important cum trăim. Evanghelia prosperității în ziua noastră, sau în zilele pe care le trăim noi, are o învățătură cam de genul acesta. Poți să faci ce vrei, poți să trăiești cum vrei, pentru că Domnul Iisus Hristos a făcut tot ceea ce trebuia făcut pentru tine. Și vei fi mântuit, indiferent de felul în care îți trăiești viața. Este o erezie nimicitoare? Este o învățătură diabolică sau nu este? Absolut că este o învățătură drăcească. Nici de cum nu este o învățătură duhovnicească. Însă sunt mulți pastori care predică o Evanghelie a prosperității și spun: poți să faci ce vrei. Nu e important cum trăiești. Ești mântuit. Este adevărat, Domnul Iisus Hristos a făcut tot ceea ce trebuia făcut pentru noi. Întrebarea e: fac eu tot ceea ce trebuie să fac pentru Hristos? Ca în felul acesta să ajung la mântuire? La mântuire se ajunge numai prin pocăință. Printr-o pocăință autentică, printr-o pocăință reală, printr-o pocăință neprefăcută. Dumnezeu să ne ajute. Duminica trecută am abordat câteva puncte extrem de importante și esențiale în ceea ce privește familia. Cum poate ea, familia, să devină un colț de ram? Hai să mergem de la început totuși. Să facem o scurtă recapitulare. În primul rând, am vorbit puțin despre uniunea sacră, unde cuvântul lui Dumnezeu spune în Geneza 2:24 că de aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa, se va lipi de nevastă sa și cei doi vor fi un singur
un singur trup. De aceea va lăsa omul. Când vorbesc despre om, credeți că Sfânta Scriptură se referă numai la bărbat? Nu! Iată omul! Iată omul! De aceea cuvântul spune că omul va lăsa pe tatăl său și pe mama sa, se va lipi de nevastă sa și în felul acesta cei doi vor deveni un singur trup. Amin. Deci versetul acesta se aplică și la partea bărbătească și la partea femeiască. Amin? Slavă Domnului! Ia! Am învățat că după ce ne căsătorim, trebuie să fim dependenți numai de Dumnezeu și independenți față de părinții noștri. Asta nu înseamnă că nu-i mai respectăm, asta nu înseamnă că nu-i mai iubim și nu-i mai vizităm, nu. Dar noi trebuie să ne clădim, să ne construim familia împreună cu soția mea. De aceea va lăsa omul pe tată și pe mama. Putem să ascultăm un sfat al mamei sau al tatălui. Este foarte bine. Însă nu au dreptul să se implice în viața celor doi care s-au căsătorit. Ei trebuie să depindă numai de Dumnezeu. Și să fie independenți față de familie. Asta nu înseamnă abandonare, asta înseamnă lăsare. Ia! Mă înțelegeți? Deci de aceea, primul lucru este uniune sacră. În felul acesta, familia noastră poate să devină un colț de rai. Eu și soția mea. Și Dumnezeu pe primul loc. Amin? În al doilea rând am vorbit despre dorințe. Geneza 3:16, unde cuvântul lui Dumnezeu spune că dorințele femeii vor fi legate de dorințele bărbatului sau se vor ține după dorințele bărbatului. Și atunci am spus eu că trebuie să fim atenți ce ne dorim și cum dorim. Bărbatul respectiv trebuie să fie un soț duhovnicesc. Să aibă dorințe spirituale. Nu-i așa? Ca soția să poată să-l urmeze pe soțul acela. Dacă dorințele bărbatului nu sunt în conformitate cu cuvântul lui Dumnezeu, vă întreb, soția este datoare să-și urmeze soțul? Nu! Și vă spun de ce. Când vorbim despre mântuire, mântuirea este personală. De aceea mă rog ca Bunul Dumnezeu să binecuvinteze toți bărbații. Să aibă dorințe și gânduri bune, duhovnicești, în Iisus Hristos Domnul. Amin. Apoi, am vorbit despre dragostea care se jertfește pe sine. Hristos Domnul a spus în Ioan 13:34, vă dau o poruncă nouă. Să vă iubiți unii pe alții cum v-am iubit eu. Deci dragostea din Dumnezeu este o dragoste jertfitoare. Soțul este dator să se jertfească pentru soție și soția este datoare să se jertfească pentru soț. Lucrul acesta denotă la o dragoste curată, la o dragoste sfântă, la o dragoste din Dumnezeu, care nu este pentru interes personal. Doamne ajută-ne! Și desigur am rămas la aspectul acesta duminica trecută care se numește respect. Să învățăm în dimineața aceasta câteva lucruri despre respect. Soțiile creștine sunt chemate să-și respecte soții și să-i privească cu considerație. Și am citit de la Efeseni 5:33. Încolo, fiecare din voi să-și iubească nevasta ca pe sine. Da. Și nevasta să se teamă de bărbat. Este o datorie sfântă să-mi iubesc soția ca pe mine. Ia. Păi dacă îmi place să mă îmbrac bine, nu așa? Dacă îmi place să mănânc bine, dacă îmi place să mă țin bine, la fel trebuie să-mi tratez soția. Amin? Amin. Cuvântul lui Dumnezeu așa spune că fiecare din voi să-și iubească nevasta ca pe sine. Ia. Și nevasta să se teamă de bărbat. Și am spus eu duminica trecută că în ce fel să se teamă de bărbat? Să tremure toată atunci când știe că soțul vine acasă? Nu! Știți ce înseamnă teamă? Teamă înseamnă respect. Ia. Îl privește cu considerație pe soțul ei. Respect. Vedeți ce important este respectul în viața de căsnicie? Ia. Dacă nu există respect în familie, cum familia respectivă să devină un colț de rai? Dacă nu există respect, nu se poate. Este nevoie de respect. Respectarea soțului este modalitatea primară prin care o soție creștină răspunde la porunca de a se supune unul altuia. Vă spun ceva. Dacă soția mea, în primul rând, mă iubește, mă respectă. Când mă respectă, înseamnă supunere. Amin? Amin? Ați înțeles? Dacă este o iubire adevărată,
Soția, în mod instantaneu, ce va face? Mă va iubi. Iubindu-mă, mă va respecta. Respectându-mă, mi se va supune în tot ceea ce este bine, în tot ceea ce este sfânt, în tot ceea ce este demn de crezut, în parametri scriptici, nu altfel. Nu când soții trimit soțiile lor unde nu trebuie. Nu așa, scumpilor. În cele din urmă, și soțul și soția vor da socoteală înaintea lui Dumnezeu cum? În mod individual. De aceea este important ca cuvântul lui Dumnezeu să fie explicat așa cum este El. Să nu-i dăm o interpretare greșită sau o învățătură eronată. Supunerea unul altuia din reverență față de Hristos reprezintă planul lui Dumnezeu pentru căminul creștin într-o lume căzută, într-o lume imorală, într-o lume plină de sălnicie, într-o lume unde păcatul este promovat în fiecare zi, într-o lume unde se spune nu mai este păcat să trăiești în concubinaj, nu mai este păcat să curvești, nu mai este păcat să furi, nu mai este păcat să minți, să înjuri și alte lucruri asemănătoare. Și cei mai mulți creștini, în ghilimele, trăiesc în concubinaj, nefiind căsătoriți, bucurându-se de intimitate fără responsabilitate. Într-o vreme ca aceasta trăim noi astăzi într-o lume căzută, de dată la păcat, de dată la compromis. Apostolul Pavel prezintă conexiunea unică dintre respect și frumusețe. Ascultați-mă bine, vă rog. Astfel se împodobeau din oară sfintele femei care nădăjduiau în Dumnezeu și erau supuse bărbaților lor. 1 Petru 3:5. Cum? Haideți să vedem. După aprecierea lui Dumnezeu, respectul unei femei, pentru soțul ei o face frumoasă. O face frumoasă. Îți doresc să fii o femeie frumoasă? Respectă-ți? Sora Maria mă ajută. Respectă-ți soțul. Doresc să fii o femeie frumoasă? N-ai nevoie de lucruri cosmetice. Ascultați-mă bine. N-ai nevoie să te fardezi. N-ai nevoie să te colorezi. Vei deveni o femeie foarte, foarte frumoasă dacă îți respecti soțul. Așa spune Sfânta Scriptură. Deci după aprecierea lui Dumnezeu, respectul unei femei pentru soțul ei o face frumoasă. Nu așa că toate femeile doresc să fie frumoase? Și sunt frumoase. De ce? Sunt create după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Nu este soție ca soția ta. Nu este soție ca soția mea. Soția mea e unică în lume. Soția sau soțul tău e unică sau unic în lume. Nu este un altul sau o alta mai bună, mai potrivită pentru tine. Bucură-te, laudă pe Dumnezeu. Spune, Doamne, îți mulțumesc pentru darul nemeritat. Mai binecuvântat cu o soție formidabilă. Mai binecuvântat cu un soț fantastic, extraordinar. Slavă ție, Doamne, te laudă în fiecare zi. Amin. Este o atitudine mulțumitoare față de Dumnezeu când procedăm în felul acesta. Este o frumusețe naturală care nu necesită cosmetice și care poate crește odată cu vârsta. Cum se face că soții mai comentează? În mod special soții. Păi nu mai este soția mea cum a fost. A mai îmbătrânit, dar tu nu. S-a mai îngrășat, dar tu nu. A mai încărunțit, dar tu nu. Întotdeauna se pare că vedem doar deficiențele soției. Și noi soții ne vedem foarte frumoși, foarte aranjați, extraordinar. Dar atunci când ne uităm în oglindă, corect și cinstit, vedem că suntem exact ca soțiile noastre. Nimic mai bun. Nimic mai bun. De aceea trebuie să te mulțumești și să mă mulțumesc cu ceea ce Dumnezeu mi-a dat. Amin? Amin. Uită-te în oglindă și tu, mă, soțule, dacă tot scrii soția. Uită-te și tu un pic în oglindă. Să vezi cum mai ești, cum ai fost, sau arăți cum ai arătat acum 20 de ani. Îți spun eu că nu. Îți spun eu că nu. Însă dragostea din Dumnezeu este o dragoste care crește odată cu vârsta. Cum se face că după aproape 20 de ani de căsătorie, parcă îți iubești tot mai mult soțul sau soția. Pentru că vezi valorile soțului și a soției în timp. În timp vei dovedi ce ești. Sfânt sau sfântă. Dumnezeu să ne ajute să fim sfinți. Amin?
În această poruncă se găsește însă o provocare semnificativă, ținând cont de istoria subjugării femeilor de către bărbați. Și la ora actuală sunt femei subjugate de bărbații lor. Uitați-vă la lumea arabică, dacă doriți. La musulmani nu mergem mai departe. Păi își tratează soțiile lor, nevestele lor, fără niciun respect. Le tratează ca și cum ar fi, știu eu, ceva de aruncat la gunoi. Le tratează așa doar pentru unică folosință, dacă doriți. Nu au nicio valoare femeile lor în ochii lor. Păi vă întreb, ce fel de credință au oamenii aceia? Când Hristos Domnul ne îndeamnă, iubiți-vă unii pe alții cum am iubit eu. Bărbaților, iubiți-vă nevestele. Amin. Păi dacă o iubesc, o tratez ca atare. Uitați-vă la musulmani, își tratează nevestele ca pe niște sclavi. Iertați-mă! Iertați-mă, dar este adevăr! Nu vă spun minciuni. Și cuvântul lui Dumnezeu ne învață în tocmai invers. Tratați-vă soțiile cu respect. Iubiți-le, ocupați-vă de ele. Bărbaților, iubiți-vă nevestele și femeia ce să facă? Să-și iubească și ea bărbatul la rândul ei, să fie cum? Supusă. Va fi supusă soțului ei dacă soțul o iubește și dacă soția iubește pe soț. Dacă nu este dragoste, nu există supunere. Ia. Unde nu există dragoste, nu există respect. Deci toate aceste lucruri fenomenale, fantastice, se învârt în jurul axei numit cum? Dragoste. Numit dragoste. În cele din urmă ce rămâne? Dragoste. Rămân trei. Care sunt acestea trei? Haideți! Nădejdea, credința și dragostea. Nu spuneți în ordine. Credința, nădejdea și dragostea. Bravo! Credința, nădejdea și dragostea. De ce sunt în ordinea aceasta? Haideți să vă spun de ce. De ce nu este nădejde, credință și dragoste? De ce? Vă spun de ce. Cât timp eu nu am credință, n-am cum să am nădejde. Da? Cât timp am credință, credința aceasta produce ce? Dragoste. Nădejde. Credința produce nădejde. Pentru că mă încred în Dumnezeu, pentru că mă încred în promisiunile lui Dumnezeu, am nădejde, am speranță, datorită credinței mele în Domnul. Este important în care este pusă ordinea acestui verset din 1 Corinteni 13 cu versetul 13. Da? Este foarte important. Și în urmă rămân acestea trei. Credința, nădejdea și dragostea. Dar cea mai mare este dragostea. De ce? Dragostea este Dumnezeu. Amin. Societatea omenească cunoaște o istorie oribilă a reprimării și abuzării femeilor de către bărbați. În fiecare generație și cultură femeilor le-au fost negate drepturile date de Dumnezeu. Au fost tratate ca cetățeni de rang inferior, în vremurile bune, și asemenea unor sclavi în timpurile cele mai sumbre. Toate acestea stau scrise în analele istoriei și nu pot fi negate. Și atunci așteptăm ca familia să fie un colț de rai. Sau dacă nu este, să devină un colț de rai. Pentru aceasta trebuie să lucrezi. Pentru aceasta este luptă. Trebuie să fie omul care să-și construiască ce? Familia. Și familia trebuie construită pe stâncă. Ca bază fundamentală să fie învățătura în Hristos Domnul. El este stânca pe care noi putem zidi. Dumnezeu să ne ajute. Amin. Amin. Petru nu are în vedere subjugarea femeii atunci când ne poruncește soților creștini să fie supuse soților lor. Nu! Petru nu are în vedere subjugarea femeii, dar unii cam așa au înțeles. Dar știi ceva? Eu sunt autoritar. Femeia mea trebuie să fie supusă. Ceea ce spun eu trebuie să se execute în tocmai. Nu e chiar așa, omule. Tu dacă ești un om cu discernământ duhovnicesc, îți vei înțelege rolul în familie. Și vei face ceea ce își cere Dumnezeu, dar trebuie să fii un om duhovnicesc. Aici nu este vorba despre o subjugare a femeii. Și unii știu versetul acesta, aproape toți bărbații aș putea să spună, știe pe de rost. Deci Petru nu are în vedere subjugarea femeii atunci când le poruncește soțiilor creștine să fie supuse soților lor. Petru descrie o relație de egalitate în care un partener este dispus să se supună celuilalt în conformitate cu ordinea stabilită de Dumnezeu pentru cămin.
Deci există o ordine în care Dumnezeu a stabilit lucrurile. Care este ea? Capul bărbatului este cine? Hristos Domnul. Este Hristos Domnul. Amin. Și capul Domnului Iisus Hristos este cine? Dumnezeu Tatăl, nu-i așa? Slavă Lui. Iar capul neveste este? Bărbatul. Bărbatul. Aceasta este ordinea în care Dumnezeu a stabilit lucrurile. Să nu inversăm prioritățile. Să înțelegem Dumnezeu Tatăl, Domnul Iisus Hristos Fiul, apoi soțul și soția. Dar toate trebuie să fie făcute cum? În dragoste. Nu altfel. Numai în dragoste. Doamne ajută-ne. Amin. Soția care face așa nu suferă vreo diminuare, ci dimpotrivă spune Petru, lucrul acesta o face frumoasă. Pe unele soții zic cam așa, păi cum să mă supun? Dar nu pot. Nu pot. N-am cum să mă supun. De ce? Trebuie să analizăm cum stau lucrurile. Este problema la soția mea sau este problema la mine? De ce nu poate să se supună? Crede că este inferioară? Sau care e motivul? Trebuie cercetat și văzut. Rectificat dacă este ceva wrong acolo, dacă este ceva greșit. Nu-i așa? Ascultați acum. Există o analogie cu dumnezeirea care ne ajută să ne explicăm un asemenea fapt. Dumnezeu, Fiul, s-a supus Tatălui pentru răscumpărarea noastră. Iată că Dumnezeu, Fiul, s-a supus Tatălui. A suferit Hristos Domnul vreo diminuare din partea Lui dumnezeiască? Nu! N-a suferit nicio diminuare. Nici soția nu suferă nicio diminuare dacă este supusă soțului. De aceea chiar doresc să vă prezint analogia aceasta. Deci există o analogie cu dumnezeirea care ne ajută să ne explicăm un asemenea fapt. Dumnezeu Fiul s-a supus Tatălui pentru răscumpărarea noastră, fără a pierde nici măcar o fărâmă din divinitatea Lui. Domnul Iisus Hristos nu a pierdut nici măcar o fărâmă din divinitatea Lui. Nu! Ci a fost ascultător cum? Până la? Și încă cu o moarte de cruce. Dumnezeu Fiul a părăsit cerul, asumându-și o poziție inferioară cu scopul de a înfăptui planul de mântuire. A acceptat Domnul Iisus Hristos o poziție cum inferioară. De ce? Pentru a duce planul de mântuire a omenirii, care le-au toți sortiți pierzării datorită păcatului Adamic. Însă Iisus nu a fost coborât la un statut inferior atunci când a îmbrăcat trupul omenesc. În noaptea nașterii Lui, îngerii sfinți care nu se închinau decât Tatălui, s-au închinat lui Iisus. Făcând cerurile să răsune de cântările lor, s-au închinat îngerii lui Iisus. A suferit Domnul Iisus Hristos vreo diminuare? A fost El inferior? Pentru că a ascultat de Tatăl? Nu, absolut nu! Ci dimpotrivă, El a rămas Dumnezeu întrupat, amin! La fel, nici soția nu suferă, nici o diminuare. Ea rămâne soția soțului. Ea rămâne o femeie frumoasă. Ea rămâne o femeie sfântă. Nu pierde nimic. Dimpotrivă, împlinește cuvântul din Scripturi. Dumnezeu să ne ajute pe fiecare dintre noi să-l împlinim. Acum, ordinea pe care Dumnezeu a prevăzut-o pentru familie, în contextul căderii, este în acord cu natura de bărbat și femeie. Așa cum dragostea și afectivitatea o ajută pe femei să înflorească, tot la fel, respectul și susținerea îl fac pe soț un bărbat mai bun. Amin? Amin. Dumnezeu să ne ajute să fim bărbați mai buni. E nevoie? E nevoie? Dacă crezi că ești desăvârșit, e ok. Nu. Însă eu cred că mai e nevoie. Trebuie să lucrăm spre desăvârșire. Dumnezeu să ne ajute. Încrederea acordată de soție îl va ajuta să întreprindă lucruri și mai mari. El știe că partenera lui de viață se încrede în el. Nu îl vorbește de rău pe la spate. Nu. Amin, nu. Nu-i voi. Poate ține fruntea sus în public. Păi eu pot să țin fruntea sus aici în adunare. Și în public datorită soției mele care nu mă vorbește pe la spate. Care mă respectă, care mă iubește, care mă ajută să excelez tot mai mult în ceea ce fac. Și în familie, și în lucrarea de pastorație. Amin. De aceea este ajutorul potrivit. Iată că noi, bărbații, avem nevoie de un ajutor. Ajutorul acesta este numit femeie.
Dumnezeu să binecuvânteze toate femeile. Amin. Deci, el știe, adică bărbatul, că partenera lui de viață se încrede în el, nu-l vorbește de rău pe la spate, poate ține fruntea sus în public, pentru că soția lui este acolo și îl susține, chiar dacă ea știe mai bine decât oricine că nu este perfect. Soția mea mă susține pe mine, știind că nu sunt perfect. Și dacă va spune că sunt un soț perfect, aș fi un mincinos și adevărul n-ar fi în mine. Nu sunt un soț perfect. Însă lucrez spre perfecționare. Vreau să devin mai bun. Vreau să fiu un soț mai bun. Vreau să fiu un tată mai bun. Vreau și îmi doresc să fiu un slujitor mai bun, mai eficient. Și pot să vă spun că atunci când soția mea este cu mine, sunt mai eficient. Sunt mai eficient. Dacă sunt chemat, spre exemplu, la o evangelizare, sau dacă am fost la convenție, sau indiferent dacă am fost în misiune undeva, atunci când soția mea nu a fost cu mine, m-am simțit foarte stângaci. M-am simțit că îmi lipsește ceva. Însă atunci când am fost însoțit de către soția mea, credeți-mă că am fost mult mai eficient în slujire. Pentru că am știut că ea e acolo și mă susține. Mă susține în rugăciune. Se roagă pentru mine, ca Dumnezeu să-mi dea har, ca Dumnezeu să-mi dea ungere de sus. Vedeți ce important este să ai o soție de felul acesta. O soție care să te susțină. Mulțumim, Domnule. Acum, rezultatul se vede în afara și în interiorul căminului. Rezultatul acesta se vede și în interiorul căminului, dar și în exteriorul căminului. Îi spuneam soției mele aseară, zic, Ausani, dacă casa unei familii nu este curată, nici inima lor nu este curată. Dacă nu ai în familia ta o ordine, o disciplină spirituală, și nu numai spirituală, nici viața ta nu este pusă la punct. Deși casele noastre trebuie să fie foarte, foarte curate. Să nu crezi că un om care nu-și curăță casa, și nu mă refer numai la casa inimii, și acum mă refer din punct de vedere material, nici inima lui nu-i curată. Ascultați-mă bine. Din nefericire am văzut familii de genul acesta. În casa lor era o mizerie de nedescris. Însă, în exterior, păreau că sunt foarte curați, îmbrăcați bine, aranjați bine. Dar casa lor, cum era întreținută, vorbea mai mult decât îmbrăcămintea lor. Deci trebuie să avem mare atenție ce facem și în direcția aceasta. Trebuie neapărat să am o disciplină în familia mea. Și din punct de vedere spiritual, în primul rând, care este prioritar. Și în al doilea rând, și din vedere a fi un bun administrator al casei care Dumnezeu mi-a dat să administrez casa respectivă. Nu numai mie, ci tuturor soților care sunt preoți în casele lor. Amin? Dumnezeu să ne ajute să facem așa. Acum, bărbatul unei astfel de neveste, deci bărbatul ei este bine văzut la porți când șade cu bătrânii țării. Proverbe 31:23. Poți să stai cu capul sus în adunare, poți să stai cu capul sus în societate, când știi că ai o soție credincioasă, când știi că ai o soție care te iubește, o soție care te respectă și o soție care ți este supusă în tot ceea ce este bun. Atunci poți să stai cu capul sus. Credeți dumneavoastră că eu aș putea să vă predic Evanghelia dacă soția mea n-ar fi o soție credincioasă? Aș putea să țin eu capul sus în societate? Nu! Aș fi cu capul jos ca un pipirit. Și aș spune, am falimentat în propria mea familie. Am falimentat în propria mea căsnicie. Și atunci predici altora. Apostolul Pavel spune, trebuie să fiu foarte atent și spunea de ce? Nu după ce am propovăduit altora, eu însumi să fiu lepădat. Există riscul acesta ca după ce noi propovăduim altora, noi să fim lepădați de la fața Domnului. Noi să falimentăm în propriile noastre familii. În căminele noastre. Ce fel de oameni suntem? Cât luptăm? Acum ultimul gând și mă apropiu de încheiere. Distinția unei căsătorii creștine. Distinția unei căsătorii creștine. O căsătorie creștină se deosebește de o căsătorie seculară într-un mod foarte semnificativ. Poate fi exprimată sub forma deosebirii dintre un legământ și un contract. Contractul este un acord între două părți care prestează servicii sau oferă bunuri în schimbul altor bunuri sau altor servicii. Baza este performanța, desigur. Dacă una dintre părți nu asigură ceea ce a promis, atunci contractul este desfăcut
și cealaltă parte este eliberată de orice obligație. Este o relație de 50-50. De 50%. 50-50. 50-50. Păi dacă mi-ai făcut, ți se va face. Dacă nu mi-ai făcut, nici eu nu-ți fac. Așa. Da. Acum când vorbim din perspectiva unui contract, nu a unui legământ, nu a unui angajament, nu din perspectivă biblică. Însă puțin mai departe o să vedem ce spune Sfânta Scriptură. Din perspectivă biblică să vedem ce facem cu legământul. Care l-am făcut poate acum 10 ani, 20 de ani, 50 de ani în urmă. Îl mai respectăm? Doamne ajută! Sau am ajuns să-l călcăm în picioare? Aleluia! Și spunem, dacă mi se face, voi face. Dacă nu, nici el. Dacă mă iubește, voi iubi. În căsătorie nu există așa ceva. Nu. Dacă vorbim din perspectivă biblică. Legământul aduce un contract, dar similaritatea este doar superficială. Un legământ este totodată un acord între părți. În cazul căsătoriei este un angajament. Auziți? Este un angajament legat cu acordarea permisiunii, ceremonie și întocmirea unor documente oficiale. Chiar dacă acestea sunt convenții sociale și își au locul lor, aceste lucruri nu constituie esența mariajului. Nu constituie esența mariajului. Nu este suficient că ai venit să primești, știu eu, ceremonia cununiei, spre exemplu. Nu este suficient. Haideți să vedem de ce. Acum, deci, apoi trecem la un alt lucru care e foarte important. Să vedem diferența dintre un contract și un testament. Ascultați-mă. Un testament nu este reciproc. Deci vorbesc despre un angajament. Vreau să fac o diferență dintre căsătoria seculară și căsătoria creștină, care are ca bază fundamentală a familiei ce? Sfânta Scriptură. Amin? Nu vreau să vă obosesc, nici să vă pierd. Nu mai am mult să știți. Testatorul dă totul și nu primește nimic în schimb. Testatorul dă totul și nu primește nimic în schimb. Acesta este un angajament duhovnicesc. Făcând jurământul de căsătorie, ambele părți se angajează să facă ceea ce au promis, indiferent de performanța celuilalt. Vedeți diferența dintre un contract și un angajament? Vedeți diferența dintre un contract sau un testament? Eu mă angajez să-mi iubesc soția până la moarte, indiferent dacă ea mă va iubi sau nu. Păi de ce nu spunem așa la altar? Mă căsătoresc azi cu sora respectivă dacă mă va iubi până la moarte. De ce nu spunem așa? Nu, eu spun, în orice circunstanță a vieții, îmi voi iubi soțul sau soția. Nu-i așa? Până când? Până la moarte. Deci, testatorul dă totul și nu primește nimic în schimb. Omule bun, nu mai spune, dacă nevasta o să mă iubească, o să o iubesc eu. Dacă nu știi ceva, cum au divorțat, alții divorțăm și noi. Ceva e mai acolo. Ceva nu e la locul lui. Tu trebuie să iubești, chiar dacă vezi sau simți că soția ta nu te mai iubește sau viceversa. Roagă-te lui Dumnezeu. Postește, Dumnezeu poate să schimbe inima persoanei. Ia. Aleluia, amin. Ia. În acest punct, căsătoria comportă sanctificare. A fi căsătorit înseamnă să accepti nedesăvârșirile partenerului tău în același timp, rămânând de plin conștient de ale tale și hotărât să practici față de această persoană expresia de plină harului pe care l-ai primit de la Dumnezeu. Deci trebuie să practic dragoste în fiecare zi față de partenerul meu de viață. Chiar dacă nu primesc nimic. Chiar dacă nu mi se dă nimic înapoi. Chiar dacă nu este o dragoste reciprocă. Poate pentru alții sună absurd. Pe cale rațională aveți dreptate, dacă gândiți altfel. Însă pe cale spirituală nu aveți dreptate. Eu sunt dator să-mi iubesc soția până la capăt. Eu să-mi fac datoria față de ea. Să-mi însușesc datoriile mele față de soția mea. Aceasta este responsabilitatea mea în calitate de soț. Aleluia! Iar dacă soția sau soțul nu vrea, este responsabilitatea lor. Însă eu trebuie să fac parte. Ia. Aceasta este diferența între un angajament și un contract. Mulțumim, Tată. Ajută-ne. Constituția Căsătoria este oportunitatea diavolului de a-i oferi celuilalt ceea ce Iisus ne-a oferit nouă. Cine a oferit Hristos nouă? Dragoste cum? Necondiționată.
Dumnezeu ne-a oferit nouă o dragoste necondiționată. Așadar, Dumnezeu îmi cere să-mi iubesc soția necondiționat. Dumnezeu își cere ție să-ți iubești partenerul sau partenera de viață necondiționat. Dumnezeu să ne ajute tuturor. Amin. Jurământul de căsătorie întrupează esența relației de căsătorie ca angajament fără paralel al uneia față de celălalt. În jurământ nu există dacă și da. Nici excepții, nici declinări de responsabilitate. Păi nu există în căsătorie dacă o să faci și tu, fac și eu. Sau dar știi ce? M-am cam săturat. Dar știi ce? Cred că putea să fie altfel. Mulțumește lui Dumnezeu de așa cum e. Dă laudă Domnului și luptă pentru familie. Doamne ajută! Nu este nimic precizat în legătura cu iubirea primită. Prin acest jurământ, fiecare partener își asumă responsabilitatea deplină pentru succesul mariajului, într-un mod irevocabil. Provocarea căsătoriei nu este să iubești persoana cu care credeai că te-ai căsătorit. Ascultați-mă bine. Ci să iubești persoana cu care te-ai căsătorit în realitate și care nu se descopere decât cu trecerea anilor. Mărit să fie tău! Persoana cu care te-ai căsătorit nu se descopere în totalitate numai cu trecerea anilor. Unii mai au regrete și spun, știi ceva? Vezi? Dacă mă căsătoream eu cu X sau cu Y, era altfel. Vezi, dacă ascultam eu de ce mi-a zis cu tare, era altfel. Omul bun înțelege și respectă legământul care l-ai făcut înaintea lui Dumnezeu. Amin. Înaintea martorilor văzuți și nevăzuți până la moarte. Amin. Ok? Să înțelegi că tu te-ai căsătorit cu soțul sau soția respectivă și ai jurat fidelitate partenerului tău de viață până la moarte, indiferent de circunstanțe. De aceea testamentul nu este reciproc. Acum, urmând planul lui Dumnezeu pentru căsătoria creștină, distorsiunea adusă de căderea în păcat este depășită. Soțul și soția iubindu-se cu dragoste jertfitoare de sine, iar soția respectându soțul și supunându-se în toate lucrurile. În felul acesta, familia poate să devină un colț de rai. Ultimul gând. Iubindu-se unul pe celălalt pentru Hristos. Acum închei cu o scurtă povestioară. Se povestește despre o soție casnică, furioasă pe soțul ei pentru că mereu se întorcea târziu acasă. Vreau să vă spun că și cu soția mea sunt foarte atent. Dacă îi spun că la ora D o să fiu acasă, să știți că îmi dau toate silințele ca la ora D să fiu acolo. Dacă i-am spus că vin la 4, la 5, la 6, mă străduiesc să fiu punctual. Dacă nu credeți, întrebați-mă. Deci se povestește despre o soție casnică furioasă pe soțul ei pentru că mereu se întorcea târziu acasă. Niciodată nu venea la timp pentru cină, la ora 6. Chiar dacă împreună stabiliseră ora la care vor mânca, așa că soția are recurs la măsuri drastice. A hotărât că la 6:35 mâncarea va fi aruncată. Spun, stai că îl învăț pe soțul meu lecție. Tot întârzie. Acum îl mai aștept, mai dau 35 de minute, însă dacă nu vine, arunc mâncarea la garnici. Dracu faci. Însă tot nu a obținut rezultatele sperate. Soțul, din nefericire, tot nu s-a schimbat. Tot nepunctual a rămas. Următoarele 3 luni de zile, soțul a mâncat în oraș. Gata. Așa nu mai e. N-are rost. Păi cum? Dacă nu vin în timp acasă, soția aruncă mâncarea la noi. Ce treabă asta? Nici nu am nevoie de mâncarea pe care o gătește soția mea. Mănâncă în oraș. Și am încheiat. S-a terminat. Dar ea unde e supunere? Revenim din nou la ceea ce am învățat mai devreme. Atunci pastorul i-a făcut soției următoarea sugestie. Revocă regula. Spune soțului că îl vei hrăni cu bucurie, indiferent de ora la care va sosi. Dar că vei fi foarte recunoscătoare dacă se va strădui să ajungă acasă pe la ora 6. Rezultatul. Următoarele 3 luni, soțul a fost acasă la 6 fix. Revocă regula! Nu crede că îți disciplinezi soțul sau soția în felul acesta. Iubește! Dăruiește-te! În ciuda faptului că poate uneori te simți că nu ești iubit și nu ești iubită. Poate te simți marginalizat sau marginalizată. Revocă regula!
Ia. Gătește indiferent de ceea ce zice și face soțul. Gătește! Eu personal am avut o soție care s-a rugat pentru mine și a postit ani de zile. Și Dumnezeu face minuni și astăzi. Revocă regula, scumpul meu, scumpa mea. Este un exemplu trivial, dar principiul este bun. În căsătorie este nevoie de lepădare de sine. Și unul trebuie să facă primul pas. Dar care-i primul? Păi eu spun, stai așa, nu-ți iau cap în casă. Nu? Soția începe, dar nu suntem egali? Cine face? Cine face primul pas? Păi dacă crezi că ești bărbat, fă primul pas, omul. Doamne ajută! Dacă crezi că ești femeie și ești mai tare decât soțul tău, fă primul pas, dovedește lucrul acesta prin acțiune. Știi ceva, dragă? Tu nu mă respecti, dar eu te respect. Știi ceva, dragă? Nu mai simt iubire de la tine, însă eu te voi iubi, necondiționat. Știi ce, dragă? Eu văd că tu nu respecti timpul în care noi am stabilit să avem dinner acasă. Însă eu să te aștept la aceeași oră fiecare zi. Ce părere aveți? Când postea soția mea, eu veneam acasă, desigur, flămând de la serviciu și soția pregătea masa. Mă puneam la masă, dar ea doar mă servea. Și atunci o întrebam, zic, dar tu nu mănânci? Ce nu mănânc, nu mi-e foame. Păi nu e foame într-o zi, nu e foame a doua zi, nu e foame a treia zi, la un moment dat. A spus, bă, femeie, care e problema? Și tot a încercat să evite să-mi dea un răspuns. În cele din urmă am aflat răspunsul. Însă soția mea, spre exemplu, m-a iubit necondiționat, s-a rugat pentru mine necondiționat, m-a hrănit necondiționat, mi-a spălat rufele necondiționat. Care e familia creștină? Unul trebuie să fie dispus să facă sacrificiul pentru ca un nou model să fie stabilit. Ia. Fă tu sacrificiul. Fii un model în casa ta. Dacă nu ești tu, să fie soția ta. Dacă nu e soția ta, să fie soțul. Dar unul cel puțin trebuie să fie un model. Iată cheia. Faceți-o pentru Iisus. Dacă încerci să fii un soț iubitor, doar de dragul tău nu vei reuși. Nu e suficient de bun ca să fii iubitor în permanență. Eu, Ismael, nu sunt suficient de bun să fiu iubitor în permanență. Tu ești? Dacă spui că da, mă pui pe gând. Nu ești! Nu e suficient de bun și nu e suficient de bună. Dar fă de dragul lui Iisus. Fă de dragul de a împlini Sfânta Scriptură și în felul acesta familia ta poate să devină un colț de rai. Ia. Dacă încerci să o faci de dragul soției, iarăși nu vei reuși. Soția va trebui să fie perfectă pentru a merita o iubire necondiționată. Dar dacă vă angajați să vă iubiți unul pe celălalt pentru Iisus, veți primi putere ca să fiți iubitori tot timpul. Amin? Amin. Amin. Doamne ajută! Chiar și atunci când soția nu o merită, chiar și atunci când soțul nu o merită. Și chiar și atunci când nu ai dispoziția să o faci. Cu Iisus în centru, fiecare căsătorie creștină poate deveni o celebrare a iubirii. Și în același timp, un colț de rai. A Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh să fie toată gloria, Aleluia! cinstea și mărirea de acum și în toți vecii. Amin. Amin.